ne vom apăra pentru că ei nu i-am greșit cu nimic, nu i-am luat bărbatul, nu am întreținut relații intime cu tine și așa mai departe. După ce el s-a dus la București să vorbească cu ea și să aibă anumite discuții și așa mai departe, noi eram la București la noi acasă și ea ne-a sunat, nu știu despre ce număr, probabil numărul ei, împreună cu tatăl ei să ne denigreze, ne-a numit în toate felurile, ne-a amenințat familia cu moartea. Pe noi, că ne închide cariera, că ea este șefa, că ea vorbește cu toată lumea, să ne închide pe oriunde mergem. Cu ea nu s-a putut discuta, hai să ne oprim un pic și să purtăm un dialog, nu un monolog. Ea a urlat în continuu cât au zis o plămânii, ne-a blestemat, ne-a făcut în toate felurile și pentru că l-am bada și așa mai departe, că nu-i convine situația, și tatăl ei a spus la un moment dat că noi vrem să facem pe țancă de bani. Și i-am spus, noi nu am primit un leu de la țancă, noi de fiecare dată când am intrat în casa aia am făcut cumpărături, avem dovezi de pe Glovo, de pe tot, când am făcut cumpărături și am trimis mâncare la ei acasă și multe alte dovezi și nu ne s-a dat un leu înapoi, așa că vrem să știți și voi cum stă adevărul. După ce s-a întâlnit cu ea și a încercat vorba aia să rezolve situația și ne reușind, pentru că el a zis așa, ori ștergeți alea, ori devenim dușmani. Și el a spus așa, șterge ea și după ștergem și noi acele TikTok-uri. Și el a spus că nu, că condiția este să ștergem noi și ea să posteze ce vrea sau să se oprească din postat. Și eu am spus că nu se poate așa ceva. A zis el, vrei să fim dușmani? Și am spus, da, de azi suntem dușmani, hai. După m-a sunat la jumătate de oră, nu i-am răspuns și am dat mesaj cu dușmanii nu se sună. Și după chestia asta el a făcut prima postare în care a spus, eu v-am dezgropat, tot eu vă îngrop, revin cu detalii de mâine. O postare în care se vedea că nu voia să facă aceste postări, se vedea că este presat de această femeie să facă postarea, pentru că dacă eu am ceva cu cineva, eu fac direct postarea în care dau amănunte, în care spun cu cine am o ceartă, nu pun injecții ca să simtă alții oameni din această industrie, pentru că foarte mulți s-au simțit, cu Abi, cu Dani Moganu, ce am văzut aici, sunt foarte multe comentarii. După această postare noi nu am postat absolut nimic. I-am zis că nu cred că ești tu, i-am zis cred că acea femeie postează în locul tău pentru că nu te cred. Mi-a trimis o poză cu el și în spate se vedea, expre ne-a trimis poza aia, să vedem că în spate e tabloul ei de unde se filma ea pentru TikTok-uri și așa mai departe, să ne dăm seama că este acolo. Avem aici poza pe... Da, și după a mai făcut încă o postare când a văzut că noi chiar nu vrem să ștergem și a zis așa, mii de scuze, chiar nu am știut ce este cu aceste două satane, Rea și Tina, când toată lumea îmi zicea. Am văzut acum recent ce poate capul lor. Eu mă oferisem să le ajut că na, dar ceea ce am văzut am rămas și o față care vomită. În primul rând, tu ne-ai ajutat pe noi în contul unor bani, nu ne-ai ajutat tu gratis, ai avut anumite satisfacții materiale, da? Și nu numai materiale, pentru că am fost alături de familia ta și de copilul tău, de nevasta ta și am fost alături de tine în tot ceea ce a ținut de online. Adică noi te-am așa cu Instagramul, cu promovări, noi te-am băgat peste tot. Dacă tu aveai nevoie de ceva azi, Rea și Tina rezolvau, tu știi foarte bine asta. Dacă aveai nevoie, am conversații în care mă pui să-ți comand, nu știu, haine sau mă pui să mă duc la apartament să văd dacă au făcut oamenii pe care îi trimis tu curățenie cum trebuiau să facă curățenie. Hainele pentru clipuri, întotdeauna ne luai de acasă și ne puneai să alegem hainele pentru care te-ai îmbrăcat, la mâncați hazul, am luat cina cu vecina, la toate clipurile pe care piesele cu Narcisa și tot, toate clipurile din ultimele 4 luni sunt ținute alese de Rea și Tina. Ne-am bătut capul și ne-am încercat să te ajutăm pe tine pentru că erai prietenul nostru. Deci nu era Miu acolo. Am mai spus un lucru foarte interesant, că noi am machiat-o pe la moda în acel video pe care l-am postat pe TikTok ca să pară